Astăzi la lecție de cumite vom face 3 tipuri de secerări. Prima se numește Ashibarai, următoarea de Ashibarai și Osotogari. Le vom face sub diferite forme și diferite situații de luptă. Iar la final vom face pregătire fizică folosind stilele. Haideți să începem. Salutăm, os, alergăm pe loc, ici, ni, san, și, go, roc, sici, haci, cu, ju. Alergăm în partea dreaptă, ici, ni, san, și, go, roc, sici, haci, cu, ici, ni, san, și, go, roc, sici, haci, cu. Încă o dată, ici, ni, san, și, go, roc, sici, haci, ici, ni, san, și. Acum cu spatele, ici, ni, san, și, cu fața, go, roc, sici, haci, ici, ni, san, și, go, roc, sici, haci, ici, ni, san, și, go, rock, sici, haci, încă o dată, ici, ni, san, și, go, rock, sici, haci, ici, ni, san, și, go, rock, sici, haci. Foarte bine, pentru că e la așezută, înaintez, ici, ni, san, și, mă întorc, go, rock, sici, haci, încă o dată, ici, ni, san, și, go, rock, sici, haci, genunchi sus, ici, ni, san, și, go, rock, sici, haci, pas adăugat, ici, ni, san, și, go, rock, sici, haci, schimbă garda, ici, ni, san, și, go, roc, sici, haci, lovim cu pumnii de la bărbie, ici, ni, san, și, go, roc, sici, haci, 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 mâine pe șolduri, urechea pe umăr, ici, ni, san, și, go, roc, față, spate, lateral, rotații, schimbă, sus brațele, în spate, coatele, schimbă, aici, aici, șoldul, aici, ni, san, și, go, roc, schimbă, aici, ni, san, și, go, roc, stânga, dreapta, stânga, dreapta, față, spate, față, spate, genunchi, aici, ni, san, și, go, roc, schimbă, aici, ni, san, și, go, roc. Încălzim bine picioarele pentru că facem luptă și vom lucra mult cu picioarele făcând secerări. Glezna, aici, ni, san, și, de fapt degetele acum, glezna acum, rotații, aici, ni, san, și, go, apasă, schimbă, aici, ni, san, și acum fac din nou mișcarea asta, aici, ni, san, și, go, roc, sici, haci, cu, ju, aici, ni, san, și, go, roc, sici, haci, cu, ju. Și acum alergarea pe loc, la semnal ridicăm un genunchi lateral, aici, ni, san, și, go, celălalt, aici, ni, san, și acum în față, aici, ni, san, schimbăm, aici, ni, san, acum în față și în lateral, aici, ni, san, și, schimbăm, aici, ni, san, și ne aplicăm, salutăm, os, piciorul stâng înainte, facem mișcarea asta așa la picior și aici de pe loc facem tragerea asta. Haideți să stăm în picioare, facem piciorul cârlic, poți să ții și pantalonul mai sus ca să observi mișcarea și vreau să tragi. Mișcarea este de tragerea genunchiului spre piept, dar nu este drept, este oblic. Aici, oblic sau în lateral. Hai, facem împreună. Aici, ni, san, vreau să te concentrezi pe degete, să fie mereu retrase spre înapoi. Și să fie încordat. Go, roc, sici, schimbă garda, aici, ni, san, poți să uiți la picior și go, roc, sici, haci, bun. Aceeași mișcare doar că facem cu asalt înapoi, adică de aici fac asta. 1 și trag piciorul. Combin asaltul de tragerea piciorului. Aici, încă o dată, ni, spatele drept, san,
Și chiar ca senzație vreau să ajungi cu genunchiul la mâna care este la burtă. Deci să zicem că palma asta este aici, ca punct de reper, tragi genunchiul să ajungă în palmă. Aici, ca să știi în ce direcție pleacă piciorul. Ni, san, și, go, încă o dată, și să ai gestul ăsta de agățare, de a agăța, da? Hai, aici, ni, san. Deci facem mai întâi salt, salt și tragere. Măturare. Aici. Ni. San. Și ne aplicăm înainte. Bun. Al doilea. Gardă. Normal se face ca o lovitură cu șiretul, poți să faci. Sau poți să faci cu talpa. Da? Și sunt mai multe variante. Există varianta când ai secerat și ai rămas la loc. Există varianta când ai secerat și te duci cu atac pe el. Facem ambele variante. Prima dată o facem pe cea la care vom sta pe loc, deci lovesc, îl secer cu talpa, din judo mișcarea. L-am secerat, a căzut și după aia trebuie să finalizez. Deocamdată facem doar mișcarea asta. Aici și după aia revenire. Vreau să lași corpul moale de la bazinul în jos, ca aici să plece piciorul, hop, și după aia să revii. Face un act de cerc și aici se oprește piciorul. Observați, este pe aceeași linie cu piciorul din față. Dar nu mă duc mai mult pentru că după aia mă dezechilibrez. Dar nici așa. Da? Nici așa, dar nici și partea asta. Să fie exact în dreptul piciorului din față. Aici. Nei. Și lasă pe spate. San. Nu băga capul în față și, adică așa. Go. Rock. Sici. Haci. Cu. Ju. Schimbă garda. Aici. Ni. San. Și. Go. Rock. Sici. Haci. Cu. Ju. Salutăm. Bem apă. Un minut. Pauză. Salutăm. Varianta numărul 2. Fac secerare și după aia pășesc spre înainte. Îmi imaginez că după aia fac o lovitură. Aici. Și pas. Ni. Vreau să ai senzația de a ridica. Deci când ai făcut secerarea, să ai senzația de ridicare, da? Să folosești puțin și șoldul. Dar nu foarte mult. Aici. Ni. San. Încearcă să reziști. Și. Go. Rock. Hai, 10 facem. Sici. Haci. Cu. Ultima cu strigăt. Ju. Aia. Schimbă garda. Ei. Încearcă aici când faci secerarea să nu faci greșeala asta. Să te întorci cu spatele. Deci am venit aici și repet, principiul opresc piciorul în dreptul piciorului din față, ca o linie imaginară. Pentru că dacă mă duc puțin foarte mult în exterior, corpul din inerție se întoarce și vei veni cu spatele. Aici oprești și calci. Nei. San. Și. Go. Rock. Sici. Hai până la 10, rezistă. Haci. Cu. Și ultima. Ju. Aia. Ne aplicăm. Salutăm. Mai bem puțină apă. Salutăm. Următoarea secerare. Deci prima a fost A și barai. Următoarea a fost Dea și barai. Și următoarea se numește Osotogari. Se face cu piciorul
în spate, ca și cum ai face tur de braț sau tur de șold din judo și îl proiectezi pe spate. Da? Este asemănător. Doar că aici vreau să facem cu schimbarea găzii ca să ne folosim puțin de forța corpului, adică să cu piciorul stâng în față, schimb garda, fac mișcarea, dar cum o fac? Duc piciorul din spate puțin spre direcție ca să-mi iau ca un elan, iar aici când trag de picior, trag și de brațe într-un arc de cerc, să-l denumesc, da? Ca un fel de semicerc. Semicerc, și aici trag de picior, cad, după aia va fi finalizare. Asta vom face cu finalizare în partea următoare. Deci stâng în față, schimbă, duc piciorul în spate și aici trag de corp, am secerat și după aia fac mișcarea asta de kibadachi. Hai! Ichi, ni, san și aici când ai făcut secerarea vreau să, când tragi de picior, să încordezi degetele așa, să le tragi în sus. Observă? Deci nu așa, în sus. Tragi talpă în sus, ca aici se încordeze gamba și bicepsul femoral, ca să ai forță și fesieri. Și aici când ai tras, adversarul cade. Ichi, ni, san și pe aia vine apoi în kibadachi. Hai, schimbă, trag și după aia vine în kibadachi. Vom continua imediat și cu finalizare la sol. Hai. Ichi, ni, san, și, go, ro, sici, haci, cu, ju, ea. Foarte bine. Mai stai puțin. Schimbăm garda. Dreptul. Schimbă. Pas stângul. Para finalizare. Vedeți că pe o parte este mai bine, pe cealaltă nu este. La mine cel puțin pe stânga nu este atât de bine. Pe dreapta am îndemânare mai bună. Dar încercăm. Dreptul în față. Schimbă. Mă duc pe dreptul în spate. Trag cu stângul. Și după aia vin în kibadachi. Ichi, ni, san și am venit. Facem numai 5. Hai că suntem obosiți. Ichi, ni, să nu îi se tragi și de brațe. San. Aici am cu asta prins de bluză, cealaltă este după gât sau la sub braț, îl prins de sub braț și l-a încărcat și i-ai tras. Ichi, ni, încă una, san, ne relaxăm, salutăm, mai bem puțină apă, salutăm, os, acum le luăm de la capăt pe toate, prima este Ashibarai și facem și finalizare, salutăm, os, acum luăm de la capăt toate secerările, plus finalizare la sol facem. Stăm înainte, prima era Ashibarai, dar vreau să facem așa, salt în față, salt în spate la însecerat și aici, bang, finalizare. Dar vreau să vin într-un kibadachi, să lovești și să nu rămâi acolo, nu poți să faci așa și să te uiți la el, trebuie să lovești după aia să ieși de acolo. Cum fac asta? Simplu, deci intru, ies, agăț, el a căzut sau este în aer și de aici mă întorc cu fața la el, am lovit și de aici sar, fac o mică săritură. 1, 2 și ajung în picioare, ca de aici să pot să plec din zona aia sau să atac un alt adversar, în cazul în care este o luptă reală. Salt, aici, agăț, ni, am întors, san și sus. Observă că de aici din aer mă întorc. M-am întors și după aia am lovit. Ca să fii destul de rapid, pentru că trebuie să câștigăm timp. Dacă ai face așa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, durează ca timp. Hai. Aici, ni, san, ia! Aici, la gâț. Ni, am finalizat. Aici, trag. Ni, ha, și sus. Aici, ni, hai, san. Dacă este greu să faci din aer, adică după ce faci secerarea să vii aici,
poți să pui piciorul un pic jos, adică asta, hop, hop, și după aia să te întorci să faci mișcarea. Vă zic sincer, depinde cum simți în luptă, nu stai să analizezi, corpul lucrează după automatisme. Hai, aici, ni, sal, aia, aici, ni, sal, aia, aici, ni, sal, aia, schimbă garda, aici, ni, sal, aia, pe partea asta e puțin mai dificil, aici, ni, aia, aici, ni, aia, aici, ni, aia, aici, ni, aia, ultima, aici, ni, aia. Bine, salutăm, mai luăm o mică pauză, salutăm, os, a doua, se cer cu piciorul din spate, stop, el a căzut, m-am retras, Kibadachi, finalizare. Observă că fac mai multe salturi din acestea, adică am făcut 1, 2 și când o vezi mai sar o dată și după aia mai sar încă o dată. Da, deci nu am făcut 1, 2 și 3, pentru că trebuie să ai puțină eficiență și forță, să zic așa. Țopăiala asta ne ajută pe noi să fim dintr-un loc în altul. De asta și după ce le-ai secerat, e bine ca de aici să, da, ai secerat, 1, 2 și continui țopăiala asta. Că dacă tu ai continuat țopăiala, el când vine, poți să continui cu un atac de picior. De ce? Că ne folosim de forța solului. Făcând mereu mișcările astea, hop, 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 te folosești de forța solului, de reacția solului. Hai, aici, revii, ni, san și lovitură. Hai, aici, ni, aia, aici, ni, aia. Cu fața spre direcție facem. Aici, secerare, ni, a, finalizare. Aici, ni, aia, aici, ni, aia. În principiu, dacă faci secerarea aici, el fiind cu stângul în față, el cade undeva în zona aia. Hai să ne ducem și noi în direcția asta, ne imaginăm că acolo va cădea. Deci am făcut una, bang, și mă duc în zona asta, spre el. Hai. Aici, a căzut și finalizat. Ni, aia, aici, aia, ni, aia, san, aia. Ne plecăm. Mai rotez puțin genunchii. Schimbă. Apropie. Când faci multe sărituri, e bine să ai genunchii încălziți. Dacă de la început nu i-am încălzit bine, este posibil să pocnească și nu vreau să avem probleme. Masează. Bine, pe partea cealaltă. Schimbă garda. Aici. A căzut. Și mă duc cu stânga. Învățați să loviți și cu mâna stângă și cu dreapta când este la sol, pentru că sunt direcții în care adversarul cade și tu nu poți să duci cu dreapta pentru că e incomod. Trebuie să o folosești pe stânga. Se punctează pe ambele mâini. Hai, aici. Ni, aia. Aici, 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 ni, aia. Ultima. Aici, ni, aia. Salutăm. Os. Mai luăm o mică pauză. Următoarea, tot de Ashibarai, doar că facem cu înaintare și aici finalizare cu Gyakutsuki. De fapt e Nagashi Tsuki, spune la mișcarea asta. Hai. Secerare, aici poți să-l prinzi de mână, bam, și după aia finalizare, vezi să nu te duci pe lângă axul corpului, vreau să duci pe deasupra mâinii din față ca să lovești drept. Facem încet, aici continui mișcarea cu lovitură. Acum vreau să pui mai mult accent pe lovitură, mai mult decât pe secerare, pentru că pe mine asta mă interesează la acest tip de atac, finalizarea în sine. Dar aici finalizarea trebuia să o faci când era la sol, adică trebuia să aștepți să cadă și după aia să finalizezi. Aici mă interesează doar să dezechilibrezi și după aia să atac. Hai,
Aici. Observă că lovesc înainte să pun piciorul jos. Fac încet. Aici. Și după aia cade piciorul. Hai. Aici. Ea. Ni. Ea. San. Ea. Și. Ea. Go. Ea. Ro. Ea. Schimbă garda. Aici. Ea. Ni. Ea. San. Ea. Și. Ea. Go. Ea. Foarte bine, fluturașul. Apleacă-te. Picioarele întinse. Mai avem un tip de secerare, osotogari, cu finalizare la sol. Relaxăm genunchii. Masează. Nu uităm mereu să respirăm. Ne legăm de antrenamentele trecute. Folosim respirația atât la tehnicile de cumite, de kata, cât și la lucruri cu greutăți. Hai sus. Saltăm. Os. Stângul înainte. Schimbă garda. Trag. Aici. Bam! Înainte să pun piciorul jos, vin în Kiba Dachi. Am finalizat și am ieșit de acolo. Aici. Ni. Ea. Aici. Ni. Ea. Aici. Ni. Ea. Viteza știu că este prea mare pentru cei mici, dar și ce dacă, încercați și voi. Am văzut pe filmulețe că ați progresat foarte bine fiind acasă și vreau să lucrăm la viteză mai mare. Hai! Aici! Ni! Ea! Aici! Ni! Ea! Aici! Ni! Ea! Aici! Ni! Ea! Încă două! Aici! Ea! O să-l încarci mai mult aici. Hai, să te duci sus. Hai, și după aia îl întorci mai mult. Hai, ultima. Aici, aici. Ia! Apleacă-te. Bun, schimbăm garda. Drept în față. Schimb. Aici. Am și lovesc cu mâna dreaptă. În partea cealaltă am lovit cu stânga. Aici lovim cu dreapta. Aici. Aia. Ni. Aia. San. Aia. Și. Go. Rock. Sici. Haci. Cu. Ju. Aia. Ne aplecăm. Foarte bine. Pauză. De mapă. Os. După pauză la sticlele, vreau să lucrăm musculatura bicepsului acum, după care facem triceps, umeri și trapez. Hai după mine, facem cu ambele sticle. Aici. Ni. San. Vreau să răsucești mâna și, adică palma să fie în sus și, go, rock, sici, haci, cu, ju, foarte bine, triceps, aici, ni, san, și, go, rock, sici, haci, cu, ju, schimbă mâna, aici, ni, san, și, go, rock, sici, haci, cu, ju, foarte bine, umeri în lateral, aici, ni,
san, puteți să îndoiți un pic cotul și go, cu ambele, aici, ni, san, și la bărbie, aici, ni, san, și trapez, aici, ni, san, și go, le lăsăm jos, ne aplicăm 10 secunde, aici, ni, san, și go, rock, sici, haci, cu, giu mai stăm încă 10, aici, ni, san, și go, rock, sici, haci, cu, din nou de lung, hai pauza să fie mică, aici, ni, san, și go, rock, sici, triceps, aici, ni, san, și go, rock, sici, schimbăm, aici, ni, san, și go, rock, sici, foarte bine, umeri, aici, ni, san, și cu ambele, aici, ni, san, și ne ducem la bărbie, aici, ni, san, și trapez, aici, ni, san, și foarte bine, lăsăm încă 20 de secunde, ne aplecăm, aici, ni, san, și vreau să și masez musculatura și go, rock, sici, haci, cu, giu, masează, aici, ni, san, și go, rock, sici, haci, cu, din nou, și aici, ni, san, și go, în spate, triceps, aici, ni, san, și go, schimbăm, aici, ni, san, și go, sus, umeri facem înainte, aici, ni, san, și go, tot umeri, ne aplecăm, aici, ni, san, și go, tot umeri la bărbie, aici, ni, san, și go, trapez, aici, ni, san, și go, foarte bine, și le lăsăm deoparte, seiza, ne aplicăm înainte, sus, spatele drept, tragere pe nas, dau afară pe gură. Acest exercițiu este bine să-l faceți dimineața și seara, câte 5 minute, deschizi fereastra, tragi aer în piept și dai afară. Repet, este bun pentru oxigenarea sângelui și a creierului. Hai, respirăm, aici, ni, aici, ni, spatele drept, aici, ni, aici, ni, ochii închizi 10 secunde, aici, ni, san, și go, rock, sici, haci, cu, giu, mai stai încă 10, aici, ni, san, și go, rock, sici, haci, cu, giu, și deschidem ochii. Suficient pentru astăzi, a fost un antrenament mai solicitant. Căutați să faceți cap-coadă tot antrenamentul și vă urez succes în continuare la următoarele antrenamente. Os!